Succesul este un drum unde ești singur. Foarte singur. Foarte puțini oameni sunt dispuși să îndure durerea, sacrificiul și efortul necesar pentru a avea succes. Este o ruptă inegală și de-a lungul acestui drum nu o să vezi mulți prieteni. Cel mai des o să-ți vezi doar propria umbră. Trebuie să ai încredere în adâncul sufletului tău că ceea ce faci, ceea ce crezi reprezintă o cauză nobilă și tangibilă. Treaba e că mulți oameni au încercat să meargă pe aceeași cale ca și tine și au ieșuat. Mergând pe acest drum o să vezi corpurile unor oameni care au mers pe această cale. Oameni care nu aveau ceea ce trebuia. Iar acest lucru ar trebui să te inspire pentru că tu ai mers mai departe decât ei. Tu însă nu cauți doar să ajungi mai departe decât ei. Tu îți dorești să termini cursa. Cum știi totuși că ești pe calea cea bună? Unde să mergi ca să te asiguri de asta? Succesul. Mulți te vor iubi pentru asta, dar majoritatea te vor urâ. Pentru că succesul tău îi face să se simtă neîmpliniți pe drumul lor. Le aduce aminte de cum ar fi putut și ei să reușească, dar s-au oprit. Și nu au luat-o de la cap. Au încercat, au ieșuat și nu au încercat din nou. Diferența dintre o persoană câștigătoare și una învinsă este înfrângerea. Ea face parte din viața ambilor, dar câștigătorul se ridică și o ia de la capăt, din nou și din nou, până își găsește drumul. Acum ești pe drumul tău de unul singur. Cum știi că ești pe drumul bun? Cum știi că mergi în direcția cea bună? Nu premiul te definește, succesul te definește. Caracterul este cel care definește succesul și faima, iar totul începe chiar acum. Campionatele nu se câștigă pe stadion. Ele sunt câștigate în miile de ore de antrenament. Atunci când alergi dimineața prin ploaie, când toți ceilalți dorm, atunci sunt câștigate. Inima unui campion e ca un întrerupător care este întotdeauna pornit. Nu se pornește și se oprește când se uită cineva. E o constantă. Ține de modul cum te uiți la ceva atunci când numele tău e legat de acel lucru. Îl faci cât poți tu de bine de fiecare dată. Victoria te-a învins. Ai acceptat întunericul. Te-ai antrenat în întuneric. Născut în întuneric.